Mă, e cam inevitabil să nu reușești, e foarte greu să nu reușești dacă sunt de alții care doar se plimbă prin vacanțe și poate închiriază nu știu ce mașini scumpe. Na, Câte produse ai testat? 3 doar. E 2 luni. Ne poți zice cât ai avut în vânzări? Prima mea zi de vânzări e slabă, 2006 lei, mai e o zi foarte slabă, în medie între 90 și 120 de comenzi pe zi. Am în vânzări 167.000 de lei. Există foarte multe familii care au cumpărat de la tine mentoratul și cu atât o să ajungeți și mai repede la rezultate. Vă vin și mai multe idei, că sunteți mai mulți oameni, lucrați și mai bine, deci eu am avut încredere în el și nu regret absolut nimic. A fost cea mai bună decizie financiară sau ca investiție pe care am făcut-o vreodată. Bună ziua tuturor! Suntem aici cu Cristi, care a făcut senzație pe internet. Deci, Cristi, după ce am postat videoclipul cu rezultatele tale, a fost nebunie pe tot internetul. Așa că te rog să ne spui, să începem așa lejer, cine ești, ce faci, cu ce te ocupi, cu ce te ocupai înainte? Păi, așa cum ai zis, Denis, mă numesc Cristian, am aproape 26 de ani, fac acum în iulie și în principiu am încercat mai multe modele de business. Deci de la 22 de ani m-am chinuit să fac o grămadă, de la agenție de marketing, graphic design, dropshipping, dar un alt fel de dropshipping cu printare, adică să fac eu designul la ele, multe lucruri și chiar și cu modele de aia. Am încercat multe în domeniile astea. În principiu voiam să fac orice fel de model de afacere care mi-ar plăcea, mi s-ar părea interesantă. E-commerce-ul de asemenea îmi plăcea foarte mult, doar că, din păcate, nu eram sigur să iau cursul sau nu de la tine, deoarece am fost, să zic, oarecum, nu v-aș spune chiar înțepat că am mai luat un curs de la cineva. Da. Strânsesem banii aia buni și nu știu ce. Pot spune că m-a ajutat puțin, dar nu a fost ce trebuie, adică n-a oferit informația reală și cum trebuie ca să poți să reușești în modelul ăla de business. Eu, de exemplu, am stat aproape un an de zile sau poate chiar mai mult analizându-te pe tine, canalul tău, viața ta, tot ce filmai ca să pot să am încredere în tine, ca să iau cursul ăsta. Și la un moment dat, nu știu, m-am uitat la foarte multe și interviuri de ale tale cu ceilalți din comunitate și unul singur m-a făcut să mă hotărăsc instant că e ce trebuie. Care? Acela a fost videoul lui Marcel. Aha, ok. Deci videoul ăla m-a făcut, nu știu, omul acela se vedea pe el, că eu oarecum încercam să analizez, nu știu, și microexpresiile pe care avea, să văd dacă minte, dacă nu minte, dacă zice adevărul, adică toate chestiile astea în detalii. Și când am văzut că acel domn are și 48 de ani, pe mine m-a convins mai mult decât dacă ai fi făcut interviu cu unul mai tânăr, ca mine sau ca altul, pentru că în general la vârsta aceea oamenii cam renunță să mai facă anumite chestii. Și când am văzut că el a putut, și fiind dintr-un domeniu complet separat de construcții, parcă dacă mi-aduc bine aminte, m-am rămas șocat, am zis, chiar e ce trebuie. Și se vedea cu câtă lejeritate spunea totul. Deci aia mi-a plăcut, aia m-a convins, e foarte lejer, e foarte chill, nu avea, nu știu, pic de emoții sau nu știu, să nu pară că exagerează cu ceva. Asta mi-a plăcut maxim la el. Și pot să spun că chestia aia a fost click-ul meu de a te apela pe Instagram. Ce tare! Cum asta? Și atunci, dar tu știai că vrei să faci e-commerce, nu? Eu aveam un plan, eu oarecum îmi fac așa un plan pe următorii 3, 4, 5 ani, care se mai modifică în funcție de ce se mai întâmplă în viața mea. Eram și în domeniul de investiții în criptomonede și toate cele, am băgat și foarte mulți bani acolo, m-am chinuit să învăț multe domenii. Și cu Facebook Ads mai ales, m-am chinuit de n-am văzut la cursuri și gratis și contra cost și nu pot spune că m-au ajutat atât de mult niciunul. Și în asta am zis că vreau să fac e-commerce pentru că în principiu am văzut 3 băieți că i-au început să posteze pe YouTube, nu vreau să le dau acum nume. Unul dintre ei pot să le dau numele că îmi place de el, îmi place ce mai mult dintre ei 3, îl chema Vlad, care am mai vorbit cu el, am vorbit cu tine despre el, pe o story pe l-ai pus. El îmi plăcea și avea mai multă încredere, pentru că o cunoștință de-a mea se știe cu ei și oarecum a început să-mi placă domeniul ăsta de e-commerce. Da. Pentru că dorința mea era în principiu să-mi fac un brand anume. Eu m-am chinuit de multe ori să fac un brand, mai ales de haine, eram pasionat de haine. Eu am avut 2 branduri, m-am chinuit să fac și pe TikTok și pe Instagram. Însă n-am încercat să rulez reclame, uite la asta nu m-am gândit. Făceam numai de alea pe TikTok cu boost-uri,
boosturi superficiale, aveam cont pe Shopify, dar ideea e că în direcția asta voiam să mă duc. Da. Și na, urmărindu-ți foarte mult contentul, am realizat multe lucruri pe care nu le știam și am decis să fac decizia asta. Nu mai aveam răbdare. Adică voiam cât mai repede posibil. Cât mai repede. Și nu ți-a fost frică că, mai ales că ai avut așa contact, că ne-ai văzut pe mai mulți online, că multă lume zice că piața e saturată. Nu ți-a fost frică că e saturată piața? Ce părere ai? Saturare, să zicem, nu chiar că mi-a fost frică, dar am zis că în orice domeniu, oricât de saturat ar fi, dacă te focusezi pe domeniul ăla cât mai mult posibil, e cam inevitabil să nu reușești. E foarte greu să nu reușești dacă stai minim chiar și 3 ani de zile. N-ai cum să nu. Trebuie să începi să ai niște mici rezultate înainte. Da. Deci nu pot spune că mi-a fost frică de asta. Poate a fost, frica mea mai mare a fost să găsesc omul potrivit care să mă învețe exact ceea ce trebuie. Și mă bucur că te-am găsit pe tine. Da. Eu mă uitam la mai mulți în domeniul ăsta de e-commerce, dar în tine am avut cea mai multă încredere pentru că te filmai cel mai lejer în viața ta de zi cu zi, cu familia, pe unde te plimbai, cu mașina, peste tot ce făceai. Că nu ți era afectează mult lucrul ăsta. Zic pentru om, afectează mult, că eu uneori mă gândesc, să stau, să fac jos, ăsta. Deci acolo mi se pare cel mai important. Cel mai important să arăți rezultatele și să dai refresh-uri, adică să se vadă că nu sunt poze, să arăți totul, toată viața ta. Că mă gândeam, ok, omul ăsta chiar dacă ar fi, nu știu, dacă ar fi un scammer sau dacă n-ar fi real cursul lui, îi văd dita mai casa, nu știu câte mașini. Ok, singurul motiv ar mai fi că, ok, poate are părinți de bani gata, dar și asta greu de spus, că dacă ar avea părinți de bani gata, nu cred că s-ar mai strădui să mai facă el cursuri. Da, corect. Părerea mea. Sau să încerce sau să vorbească că știi să facă un model de business. Că dacă ar avea bani, el nu l-ar mai interesa. Corect. Și de asta zici, dacă filmezi totul, cum ai totul, îți permiți la, nu mai știu cât ai, 27 sau 28 de ani, nu? 28 imediat, nu mi-am amintit. 28 în curând. Toți oamenii își permit să aibă copii la vârsta aia, că e greu să ai și 2 copii, să ai familie, să întreții totul. Cu totul alt business, deci cu totul alt business. E-commerce e floare la ureche, da. Și când arăți toate chestiile astea și la vârsta asta, se vede, adică eu îmi câștig încrederea enorm de mult față de alții care doar se plimbă prin vacanțe și poate închiriază nu știu ce mașini scumpe. Aia mi se pare bine, fiecare cu pasiunile lui, știi? Eu n-am avut pasiunile alea așa și nu mai departe. Și când ai intrat în domeniu, uite, sunt tare curios, o chestie pe care nici eu nu știu despre tine. Tu ești o persoană tehnică, la modul, cum ți s-a părut să faci website-uri? Că oricum aveai ceva experiență. Dar cum ți s-a părut să faci reclamele? Când ai început să faci reclamele? E prima oară când ai început să faci reclame în CapCut așa sau ai mai făcut? N-am zice că am făcut reclame, dar am lucrat nu mult, dar mediu ca și timp în CapCut, făcând videouri pentru brandurile de haine pe care le aveam și promovând altele. Aveam și de șepți și de ghiuzdani și de multe, m-am încercat multe. Deci am lucrat destul de mult în CapCut, nu la un nivel cât să mă consider nici peste medie, dar chestiile de bază pe care le-ai arătat în curs, le știam să le fac foarte lejer. Adică pentru mine era o lejeritate. La fel și Canva, eu nu știu Photoshop, eu graphic design știu foarte bine în Canva și acolo mă consider chiar bun pe Canva, adică făceam chestii la nivel care se fac destul de complexe și în Photoshop. Wow. Părerea mea, adică eu mă consider acolo bun, am o experiență de, cred că 2 ani jumate sau poate mai mult un pic. Deci la fel și în Canva, când ne-ai arătat atunci cum să facem pozele, foarte ușor pentru mine, adică le făceam foarte repede. Pot spune că contează să ai o experiență în spate, dar poți, bineînțeles, cum am văzut la interviul care m-a convins pe mine cu Marcel, care are 48 sau 50 de ani în jurul vârstei acelea, 48, adică oricum e destul de în vârstă, nu vreau să simt așa, dar are tot respectul pentru mine, pentru că la vârsta aia și într-un alt domeniu complet diferit față de lucrat pe calculator, a reușit să facă cu mentoratul lui Denis toate lucrurile alea și să ajungă la rezultate, adică e șocant. Eu de-aia recomand cel mai mult ca oamenii să vadă interviul ăla, pentru că ăla mi s-a părut cel mai bun interviu dintre toate. Ce tare, ce chestie tare. Da, ăla chiar a fost un interviu foarte, foarte lăudat, că până la urmă ai dreptate. Una e când vorbim noi tinerii, dar alta e când vine totuși un om cu experiență de viață, adică se vede experiența lui de viață. Că eu am 28 de ani, dar eu am de fapt 10 ani de maturitate, știi?
El are 48 de ani, care sunt 30 de ani de maturitate. Adică dacă experiența lui de viață e de 3 ori mai mare ca a mea. Exact, exact. Adică e mult, mult, mult în față și într-un domeniu în care e greu, câți oameni excelează în construcții sau așa. Și până la urmă, zicem cum e, ai văzut ce casă are omul, frumoasă și tot. Adică... Da, mamă, când am văzut de că eram, mamă, și casă mișto ai care... Da. Dar era, de să-i vezi pe colegii mei la interviu cum se uitau, bă, ce fain și așa mai departe. Dar cum ți se pare, așa pe scurt, că mi-ai zis la un moment dat, cum ți se pare structura pe care am făcut-o așa în platforma Elite? E destul de ușor de înțeles pentru un om, că tu ai zis că ai avut experiență, pentru un om care nu are experiență, de exemplu. E ok, dar poate fi îmbunătățită. Poate fi îmbunătățită. Mai sunt întrebări la care poate ție nu-ți vin, dar sunt întrebări de-astea micuțe care par că nu sunt importante, dar sunt poate extrem de importante. De exemplu, cum ți-am zis, cum te-am întrebat eu atunci de am făcut call acela zile trecute cu tine, legat despre lipsa de experiență. Eu n-am experiență suficientă în domeniul ăsta și eu nu știu cât poate să ajungă un produs pe care îl găsesc la potențialul lui maxim. Eu mă gândeam că tu cu un singur produs poate ajungi la 200-300 de comenzi, ceea ce poate e realizabil în alte țări sau poate chiar și România, dar e un cu totul alt nivel. Da. Și aveam nevoie să știu chestiile astea ca să știu dacă ar mai trebui să comand alt produs, după aia să mă axez pe ăla și toate cele. Sunt niște întrebări foarte importante care să le pui, că uite, asta a fost printre primele mele greșeli pe care m-au costat destul de mulți bani la început, mulți bani ca profit, că așa de pierdut nu pot spune că am pierdut enorm. Dar nu mi-am stabilit cash flow-ul, puteam să mi stabilesc mai repede decât până acum. Din cauza că eu credeam că odată ce îl găsești pe al doilea winner, să dai repede imediat comandă și de cealaltul. Ceea ce nu a fost tocmai în regulă. Mai bine te focusezi pe primul până îl stabilizezi, ai constant, poți să-l vinzi o lună întreagă, fără pauze, fără să ai lipsă și atunci te focusezi și pe următorul. Da, o claritate și eu sunt total de acord că nu am reușit să fac așa o claritate, dar nici nu știu cum, sincer zic, nu știu cum o claritate în scalarea business-ului în sine, deci nu operațiunile, cum aduci un produs de la 10 la 30 de comenzi, acolo teoria e simplă, dar scalarea business-ului și cum e deciziile, adică cum e deciziile efectiv. Da, aici există o lipsă de claritate. Cu timpul cred că o să le faci pe astea. Mă refer că cu timpul ai putea să-ți dai seama de chestia asta, să faci videourile astea și să le introduci așa între. Și zi-ne, câte produse ai testat până să găsești un winner? Nu mai știu, dar parcă 3 doar. De la al treilea, deci primele două le-am testat destul de slabe, iar pe al treilea eu de fapt am testat două în același timp. Adică am testat al treilea și al patrulea cam în același timp, la o diferență de o zi. Și mi-au ieșit amândouă winnere. Amândouă winnere. Top. Unul mai bun ca celălaltul, al doilea a fost mai bun ca primul dintre astea două și l-am comandat pe al doilea direct, că mi-a recomandat. Și o întrebare cheie. Acum, după ce ai văzut ce produse ți-au ieșit winner, ai mai fi testat primele două? Alea nereușite. Primele două? Da, alea nereușite. Le-ai mai considerat cu potențial? Adică ți s-a schimbat un pic ideea de ce merge și ce nu merge? Se mai par așa de bune primele două, da și nu? Da și nu, pentru că, având în vedere că la început voi mi-analizați produsele și vedeți care au potențial, am văzut că produsele alea au avut o perioadă în care se vindeau și se vindeau bine. Adică și ele aveau potențial, doar că eu poate l-am ratat. Am ratat potențialul respectiv. De asemenea, am văzut că primul meu produs ever, care, nu știu, cred că pot să-l zic, că oricum eu n-am reușit, dacă încearcă altcineva, bravo lui, a fost o cremă din venin de albine, care nu mai știu, mi se pare că era foarte bună pentru articulații și alte dureri. Am văzut un magazin român care are brand în chestia asta și merge foarte bine, adică se poate. Tot era un potențial, dar poate nu l-am marketat eu cum trebuie, n-am făcut o reclamă neapărat atât de bună, dar se poate. Dar cu timpul le-am analizat atât de bine, încât n-am mai avut nevoie de ajutorul vostru să-mi dau seama, adică am mai testat produse fără să vă mai arăt vouă și mi-a mers foarte bine, am găsit alte winnere top. Deci îți dai seama repede. Asta e foarte tare, e foarte, foarte tare. Și câte produse vinzi? 2 acum, la ora actuală? Păi am 3, dar acum rulez reclame doar pentru 2. Pe celălalt aproape l-am terminat complet, îl vând ca upsell mai mult și se vinde ok așa ca upsell. Se vinde ok. Bun.
Dă-ne, te rog, niște date. Suntem în 15 mai acum când filmăm. Care a fost Da, prima zi a ta de vânzări? Mai știi? da, 10 martie. 10 martie, 2 luni. Ne poți zice cât ai avut în vânzări? Deci nu produse, nu de astea. Cât ai avut în vânzări până acum, în 2 luni? Că normal aș întreba cea mai bună lună, dar fiind 2 luni și ești la record. Mhm. Când ai intrat în program, mai exact? Stai Acum, mult și eu. o să arăt. În program am intrat cam chiar la începutul lui ianuarie. Mi se Da. pare, l-am cumpărat, nu mai știu, pe 25 sau 30 decembrie anul Mhm. trecut și de intrat parcă am intrat pe 1 ianuarie sau nu mai știu, 29 decembrie, o chestie de genul ăsta. De acolo, Dar să da. zicem că la începutul anului. Oricum, în decembrie nu s-a testat nimic. În ianuarie, da. Da. Păi uite, având în vedere prima mea zi de vânzări, care, este slabă, era slabă, am avut Cât? 25 de comenzi cu 2006 lei în vânzări. Și ai o zi slabă. Mai e o zi foarte slabă, adică în momentul actual nu mai am în medie între 90 și 120 de comenzi pe zi, ceea ce e top. Iar de atunci, de pe 10 martie până în prezent, pe 15 mai, am în vânzări 167.000 de lei, Oh, 2065 de comenzi, deci în jur de vreo 32.000 de euro, cam așa. 32.000 de euro. Și ești mulțumit cu rezultatele? Mă, eu când am văzut recent că zilele trecute m-am uitat să văd cât am făcut și eu per total, că eram curios că nu m-am uitat, m-a rămas șocat, eram, mă, dar când am făcut eu atâta? Da. Fiindcă ai nevoie de foarte mult cash flow care se duce, Dar am ai tot avut în și zile stoc, de pauză, nu? Ai avut și am zile de avut pauză. multe pauze, că dacă nu aveam pauze și nu făceam multe greșeli la început, puteam, cred că cu lejeritate să am, poate chiar și în prima lună sau în 2 luni, așa, cifrele astea. Da, Deci, cash flow e o problemă, în special la început. N-ai ce să faci cu asta, n-ai da. ce să faci. La început așa e, până vezi toate chestiile, până te confrunți cu toate problemele, ușor, ușor. Adică, eu plănuiesc că am ca target luna asta să fac între 3 și 5.000 de euro profit net. Și eu o Profit să net. fac profit net. Deci după ce plătesc totul. Cu tot cu neridicări. Deci cu tot cu Da, da, neridicări. da, tot, după ce tot. Tot. Și eu zic că o să pot. Doamne Asta ajută, așa să fie. stabilesc. Și care sunt planurile de viitor? Asta e ceva ce întreb tot timpul pe final. 2 întrebări. Planurile tale de viitor și ca să poți între timp să te mai gândești. Adică, Da. ce vrei? Vrei să stai la un anumit nivel sau vrei să construiești un business, o hală, o afacere cu angajați? Care e visul tău? Știi? Depinde, că fiecare e diferit. Și ce ai sfătui pe alții care vor să înceapă? Păi să începem cu începutul. Întâi o să răspund la ceea ce le recomand celor care vor să înceapă. O să mă adresez întâi celor tineri, pentru că știu prin ce trec și am trecut și eu prin toate chestiile alea, prin frustrări în a găsi omul potrivit care să te învețe modelul de afacere potrivit. Și da, este foarte greu să ai încredere, este foarte greu să aduni banii aia când ești tânăr și să știi că îi dai persoanei care trebuie. Nu vă scriciți cu banii, nu încercați să faceți rost de cursul respectiv mai ieftin prin alte pile, că am auzit de lucruri de genul ăsta, nu la tine, dar la colegii tăi. Și le-am recomandat să nu facă chestia asta, că o să regrete foarte mult, prin simplu fapt că nu o să aibă acces strict la tine ca persoană să-ți spună ție întrebări. Ceea ce ăsta pot spune că e cel mai mare plus de valoare, plus contactele, pentru că contactele alea sunt foarte importante și care te ajută să ai cifrele astea bune, mai ales profitul. Ce le-aș recomanda să nu se zgârcească și să analizeze foarte mult persoana respectivă înainte de a avea încredere și chiar să întrebe chiar și oameni din cursul respectiv sau din mentoratul respectiv. Poate să mă întrebe oricând pe mine, mă găsesc și pe Instagram sau pe WhatsApp cine are numărul meu și vede videoul ăsta, sunt oricând deschis să le zic aproximativ orice. Dacă mă întreb așa cu subiect și predicație, acolo nu pot să zic că am dat niște bani, plus că nu e etic să fac așa ceva. Mai Da, sunt. știu că mai sunt. Și asta e în principiu. Iar pentru ce planuri am eu în viitor, Mhm. nu știu, eu nu pot spune că m-am gândit, adică m-am gândit exact. Doar că sunt foarte mari, sunt aproape, în mintea mea sunt nerealizabile. Am Da. vise foarte mari. Eu vreau să am ori un brand foarte renumit, fie Mhm. de haine, fie chiar de doze de băutură aș vrea, nu știu, să creez o doză, ori de Foarte suc, fain ceva și alcoolic, e ori staționat foarte fain, fac da. foarte mișto. Foarte mișto. Ori dacă găsesc să fiu mai bun pe o altă nișă,
ceea ce mă ajută e-commerce-ul, pentru că e foarte bun să știi e-commerce înainte de a face un brand. În primul rând, e de 10 ori mai ușor să Da. vinzi ceva de pe Alibaba sau de pe alte site-uri de genul ăsta și e mult mai greu să-ți faci un brand la început. Oamenii nu prea se uită, nu-ți cunosc brandul, e foarte greu. Adică a ajuns să ai cât de câte rezultate avea după vreo 3-4 ani, ceea ce e greu. Sau alții după 2, dar e foarte greu și faci foarte mulți bani fără să ai un revenue, ceea ce e foarte nasol. De-aia se recomandă, dacă vrei să-ți faci un model de business bazat pe vândut produse, e-comul este un must, o necesitate neapărată. Trebuie neapărat să faci asta înainte de a face un brand. E mult mai greu să faci un brand la început. Și o să te ajute foarte mult pe viitor să ajungi la rezultate pe care ți-l dorești într-un timp mult mai scurt. Da. Nu știu, eu am gururi foarte mari, adică sunt workaholic. Prietena mea zice că sunt workaholic, de multe ori nu apuc să văd mesajele și se supără pe mine, dar știi că sunt așa, știi că sunt focusat aici. Aia e problema noastră. Aia o să fie tot timpul, n-ai ce să faci. Da. Și... Nu o să te schimbi, o să vezi, nici copiii, nici nimic. Când o ai în sânge, o duci până la capăt. O să vezi. Nu, eu cel puțin nu mă pot opri sau nu e că nu mă pot opri, cred că nu vreau să mă opresc. Sunt obsedat, dar îmi place maxim, adică nu vreau să opresc chestia asta. Zic mereu că e o pauză în timpul zilei și după aia mai stau 5 minute, îmi vine o idee, mă pun înapoi. După care zic, începe să-mi ia durerea de cap, zic gata, meriți în sfârșit o pauză după ce se face seara. Trec 10 minute, îmi vin alte idei, mă pun înapoi pe scaun, nu mă pot opri așa. Dar asta și pentru că mă ajută faptul că am rezultate. Am avut foarte repede rezultate și am văzut că majoritatea au rezultatele astea foarte repede. Ceea ce e un lucru foarte bun. Te ajută să te motiveze, mai ales la început, să tragi mai tare, mai tare. Da. Bineînțeles, cu moderație să încerci să nu devină confortabil. Dacă ajungi să fii confortabil, nu prea ok, nu mai evoluezi. Da. Cum ai zis tu, comparativ cu un brand, asta e frumusețea la e-commerce, că îți dă rezultate, e clișeu, dar ți le dă rapid. Ăsta e adevărul, ți le dă rapid, adică pentru munca ta vezi în următoarele maxim 2 săptămâni rezultatele deja și atunci te poți bucura de ele și îți dă o motivație. Cum se zice, știi, când câștigi, aia e singura motivație, numai să ții moment. Da. Bine, atâta timp să nu se obișnuiască cu câștigatul, pentru că dacă, cum am spus, dacă devii confortabil, s-ar putea să stagnezi într-un cât ajungi chiar să scazi și după aia s-ar putea să te frustrezi și nu înțelegi ce nu merge. Adică mereu încearcă, nu știu, să fii humble, să mai tragi, să mai faci pe acolo ceva, să mai faci idei. E ok să, nu știu, să stai o săptămână lejer când vezi că totul merge bine, dar nu te lăsa așa complet, pentru că s-ar putea să meargă de 5 mai prost și nu e ok. Acum depinde de fiecare până unde vrea să ajungă în domeniu. Eu vreau să ajung cât, nu știu, să fim rivali, după care să ajung să fiu rival cu mentorii tăi și tot așa. Adică nu știu, nu vreau să mă opresc aici, vreau mai sus, mai sus. Mai sus, tot timpul. Mai sus. Da. Asta. Doamne ajută. Mulțumim pentru... Mai zi, scuze, nu m-am băgat. Da. Mai vreau să zic ceva. Am crezut că poate vrei tu să o închei și nu știi să aștepți de la mine. Sau... Nu, că la ce eu încheiam. Dar mai vreau să zic o chestie. M-am adresat celor tineri mai devreme, dar vreau să mă adresez și celor mai, neapărat mai în vârstă, dar celor de la 30 până la 50 de ani. Pentru că, în principiu, la vârsta asta mulți spun că nu mai au familie, e mult mai greu și, într-adevăr, este adevărat, e mult mai greu dacă vrei să începi ceva nou. Dar ce voiam să spun și să dau mai ales ca exemplu e că există foarte multe familii care au cumpărat de la tine mentoratul și fac asta împreună, soț, soție, poate chiar cu familie, împreună cu copii, ceea ce e foarte tare și recomand și credeți-mă că se merită, mai ales că cu atât sunteți mai mulți și poate aveți și salarii de la locurile de muncă diferite, cu atât o să ajungeți și mai repede la rezultate. Vă vin și mai multe idei că sunteți mai mulți oameni, lucrați și mai bine, deci din contră mi se pare chiar un plus, atâta timp cât, da, bineînțeles, își permit oamenii, dar ideea e că chiar nu pot spune că au ce să riște, atâta timp cât sunt bine stabiliți. Cât te ții de muncă tot timpul, mai ales dacă intri cu asta și îmi place cum ai punctat și observația asta și da, chiar așa e, chiar avem multe familii în grupă care fac împreună și foarte bine. Și acum în colul de grup îmi zisese tatăl ceva, i-am zis să-mi trimită fiul și tot așa. Exact. Tocmai ce am fost și eu în grup și de asta am auzit și ideea că în principiu am văzut mulți care sunt așa în cupluri, fie iubit-iubită, fie soț-soție și fac împreună chestia asta și o duc foarte bine. Și excelează mai repede, sincer. Se vede. Chiar așa e.
Se excelează vede. rapid. Și mai mulți bani de investit și mai multe idei, că sunt două persoane minim, poate chiar și mai mult, și toate cele. Și împart task-urile Da. și de asta recomand. Cei tineri oricum își doresc mai mult și au și timp și poate să facă, adică recomand cu toată încrederea, dar cum am spus, analizați foarte bine persoana în care vreți, fie că e Denis, fie că e altcineva. Eu am avut încredere în el și nu regret absolut nimic. A fost cea mai bună decizie financiară sau ca investiție pe care am făcut-o vreodată. Deci am făcut multe investiții, adică am pierdut, nu că am pierdut, dar pot spune că am investit peste 10.000 de euro bani strânși și chiar și cu împrumut ca să mă educ în tot felul de cursuri și alte lucruri care am investit eu. Iar decizia în a lua cursul Denis chiar a fost cea mai bună. Deci, Mulțumesc. cel mai rapide rezultate. Și da, nu este un fel de promovare, dar tot respectul, adică le recomand tuturor chestia asta. Mulțumesc. Mulți oameni acum am văzut, au un alt respect față de mine, mă văd cu alți ochi și da, vor să-i văd și pe ei, în principiu, dar asta rămâne de văzut, dacă sunt și dedicați și toate cele. Doamne ajută. Mulțumesc, Cristi. Mulțumesc tare mult de interviu. Mulțumesc. Pentru ghidaj pentru cei mai tineri și mai în vârstă. Mhm. Te-am zis, tu ai făcut senzație, ai făcut dintr-un screenshot senzație, un Da. screenshot în care nici n-am pus bine numele tău pe internet, ai făcut senzație, multă lume te-a recunoscut, te-a felicitat, ți-a scris chiar în privat. Mi-au scris, Acum, da. Da, cred că ăsta e unul dintre cele mai așteptate videouri, interviuri să le pun și îți mulțumesc că ai acceptat. Eu așa sper. Și Doamne ajută, limita-i cerul. Exact cum am spus, da, Limita acel aici. mesaj, da, limita Da. aici. Mă, chiar așa este și cum am spus, nu vă limitați la a învăța numai din mentorat, învățați de peste tot. Dacă vreți să ajungeți la rezultate cât mai mari, de absolut peste tot. Chiar și pe YouTube, unde este gratis complet. Peste Tot, tot. tot, AI, totul, învățați tot. Asta este tot în principiu, îți mulțumesc pentru interviu, Și eu, a mersi fost Cristi. super experiența, Ne auzim cu cam asta bine. este. Ne auzim, da, Pa, te pa. salut.